Hai, bună ziua și salutări la toată lumea. Vin și eu cu o problemă pe TikTok-ul ăsta, pe blogul ăsta de socializare. Am un BMW 2007 anul 320 și care tot mă lupt cred că de mai mult timp, de 6 luni, și nu reușesc să dau de capăt. Mi s-au închis toate ușile și mi se deschide doar ușa de la șofer, dar se deschide doar cu cheia manuală, cum ar veni. Doar ușa de acolo și portbagajul mi se deschide, atâta tot. Nu știu dacă este cineva și poate să mă ajute cu problema asta. Aș vrea să o pun pe manual fără să mai deschid din telecomand, dar toate ușile sunt blocate și mi se deschide doar ușa de la șofer. Dacă ați putea să mă ajutați sau să, nu știu, să iei cineva pe aici, e cineva care poate să mă ajute, vreun mecanic, ceva, nu știu cum să mă adresez ca să poată să mă ajute cineva. Nu reușesc să rezolv problema, că majoritatea mi-au zis, toți mecanicii, trebuie să mă duc la reprezentanță, dar nu cred că se merită să mă duc cu el la reprezentanță la cât costă. În 2007, în seria 320, nu cred că să merită. Cine dorește și ar putea să mă ajute cu o vorbă, poate mai întâlni problema asta, aștept mesaj. Vă mulțumesc frumos. O zi bună și salutări la toată lumea.